Salut băieți de acest episod. Azi jucăm Granny. Nu uitați să dați butonașul ăla de like, stinge la acest episod 100 de like-uri. Hai să vedem cum e jocul ăsta. Băi, am mai jucat jocul ăsta. Bă, jocul ăsta e cam mi-e frică leacă de el. Când vine pe mine, nu mi-e frică. Vă arăt, dacă jucați Granny, vă arăt un bug. Vă arăt un bug care poți să te bagi sub pat și vă arăt un bug. Ăsta era bug-ul meu când jucam eu mai de mult. Deci... Bun, trebuie să aruncați pe undeva pe aici. Deci, și... Când vine faceți repede, așa ca să vin între... bug-ul ăsta știu din mult, din 2017 știu bug-ul ăsta. Și după ce se blochează, puteți să faceți orice faradă, nu știu dacă merge pe tot. Chiar să facem Granny 2 cu moșul și cu baba. Și acum puteți să faceți ce vreți, putem să găsim un setting, numai că nu vi ca să fie proastă. Trebuie să căutăm pe aici. N-a să fie mult episodul, că facem partea a doua. Episodul ăsta, da, să vă arăt Granny. Doar să vă arăt să vedeți ce este pe aici, ce mai așa. Doar vă arăt, nu vă zic. Nu uitați să dați butonașul de like, ca să nu dați acest episod multe like-uri. Ăsta la ce era? Asta era de sus, asta reamintesc că era de sus. Nu prea mai jucat Granny. N-am jucat Granny că trebuia să fac un Granny nou. Eu știu jocul, că am jucat de mult. Dar vă arăt o leacă, n-am să fac jocul, dar vă arăt. Mă, dar vă arăt, nu jocul. Văd că nu prea vă... Cred că am scăpat cu mașina. Văd că voi nu prea jucați Granny, dar mie îmi place, mă, să mă joc și aia. Vreți și mă, dar am ieșit cu avionul din Granny 2. Nu am ieșit niciodată din Granny 3. Din Granny 3 n-am ieșit niciodată. Nu știu. Nu am ieșit. Era fain cu Granny, dar las așa. Acum doar am blocat-o ca să vă arăt cum e jocul și după aia o să facem cu... Nu mai băcăm pe Granny în partea a doua. Atunci facem așa cu mașina. Acum nu ieșim cu mașina, dar vă arăt. Deci cine înțelege. Nu uitați să dați butonul de like, strângem 100 de like-uri la acest. Bă, mai postez și cu Free Fire, dar mai rar așa, nu prea. Mai mult căutăm jocuri noi ca să postăm. Da? Jocuri noi. Cum e Granny, trebuie să jucăm toate. Toate trebuie să jucăm, deci toate. Deci jucăm pe toate. Bă, mie mi-e frică tare de un paniană. De Granny, bă, nu mai e frică așa. Când mai vine după mine Granny, nu știu, dar mi-e frică de un paniană. Bă, mai ales că vine după tine. Bă, mai ales că vine pe tine, uite aici, pe aici mă trece paneajul. Vezi pe aici trece paneajul. Ăsta nu era, nu exista. Când mă jucam eu mai de mult, prin 2017, nu era paneajul. Acum s-a băgat în 2023. 2 aici. E 2. La asta cu care face buf. E 2. E 2. Ma, și nu vreau să o văd. Vreau să fac mișcherii. Asta e. Aici trebuie chei. Bă, stai leacă! Bă, s-a schimbat dulapul! Bă, dar s-a mai schimbat ceva prin Granny. Da, bă, s-a mai schimbat ceva prin Granny. S-a mai schimbat, S-a mai schimbat ceva prin Granny. Patentul n-am nevoie. Vreau să vă arăt paneajul. Să-i dun eu cheie. A, nu, cheie. Dau aici.
să vară și paniajul, nu? Da? Aoleu, ca o carte. Bă, mi se pare că cartea e sus, nu jos. E jos. Mie mereu am găsit carte, pe ce o găsăm? Pe ce o găsăm carte? Nu, o de acolo. Așa, cartea era aici. Carte. Să oară paniajul. Ce? Oară repede paniajul și încheiem și episodul. Mă să strânge like-urile, nu purtez. Așa, hai, ieși repede. Băi, eu tot am scos-o pe asta afară. Ieși afară. Hai, Johnule, să afară, John. Hai, Johnu, pasă, Johnu. Hai, Johnule, ieși afară, John. Johnu. Hai, Johna. Ieși afară, Johna, din ping. Să-mi dai cheia. Hai, Joneață! Hai, auto, Joneață, mă, cine e vă să Joneață? Hai, Joneață, șefa! Hai, Joneață, hai, dă-i Joneață! Hai, Joneață! Hai, Joneață, afară! Poate cheia, Joneață, aoleu! Bine că e băgătaci. Gata, hai! Acum trebuie să-mi dai cheia. Să așteptăm puțin, că noi mergem pe undeva să mai uităm. Hai până apăneam de nouă la minuți. Vedem până apăneam de nouă. Hai să le arătăm și pe asta. Dar voi trebuie să știți pe asta, ok? El stă acolo și... Băi, eu mai bine, nu vă recomand. Dacă nu puneți carnea acolo, nu vă recomand să apăsați și duceți repede acolo, că vine direct. Hai să vedem dacă... E cam fric. Hai să... Uite-ați mă face, cât de costă mă face mie? Hai, ai dat cheia. Hai, te mai tări, să te împing eu. Hai, că te împing eu de... Hai, mai mergi. Nu mai mergi? Aoleu! Mori. Bă, am o întrebare. Voi o vedeți pe asta că asta seamănă cu paniangănul? Bă, nu, Bobesius, eu să-i vedeți. Dacă nu mă credeți, să-i vedeți. Mergem acum la paniangă. Mergem la paniangă să vedeți că e adevărat. Cum am o fac și eu. Fac partea a doua, mă, când ies. Fac partea a doua. Da, fac partea a doua, mă. Trebuie să ies eu că fac partea a doua. Trebuie să ies din partea a doua. Ce mă trisesc, ce mă trisesc acum. Ați văzut? Că îmi blochează. Eu nu știu bune luat acum. Dar nu știu bune a luat-o. Pe ce, la tunelul ăsta. Ce-am uitat pune o ia. Uite, aici vreau să fac. Băi, să spamați în comentarii numărul 2, dar 2 spamați. Spamați în comentarii 2. Spamați-l. Ia. Era 2, mă, dar știu că era 2. Era 2, că l-am văzut acolo. Ieșim de aici, mergem la Granny și închem și episodul. Aici vreau. Hai, da, mă, când am. Hai, vă vedeți că seamănă, la fel. Slader joacă. Dacă nu știți cine e Slader, puteți să o căutați. E Slader care face foarte vechi echipuri cu Granny
Dăm drumul la asta, încheiem și episodul. Bun, am dat și noi drumul la ăla. Încheiem și noi episodul. Bun, nu uitați să dați acolo butonașul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!